Salut, eu sunt Berbicu și acum o să fac al doilea episod din seria noastră de Minecraft. Minecraft Survival Minecraft. Ok. Am spus că în episodul ăsta o să încep construirea casei. Păi bun, acum o să strâng niște resurse. După cum vedeți, am mai dat și eu jos niște copaci. Aici o să fac mai bine, o să zic așa. Și ok, casa o să fie un model, cum să zic, simplu. Ok, să facem o lopată ca să facem de cobblestone, pentru că nu ne trebuie mai mult. Ok, hai să facem ok, luăm astea pentru că avem nevoie să facem la terenul pe care o să facem casa. Ok, vă întrebați de ce, cred că vă întrebați de ce sunt îmbrăcat așa. Pentru că eu acum am venit de la antrenament și nu. Ok, ce fac, frate? Dirt. Punem pe aici. Ok. O să facem așa numai, pentru că nu are rost să fac altceva. Ok, facem până aici, e destul și acum să facem aici să acoperim. Ok, sper că vă place programa de filmare și că mi-am pus webcam. O să fac video și cu invitați speciali. Ok, e bun. Ok, acum luăm crafting table-ul ăsta, pentru că nu are rost să-l țin acolo. Da, nu-i bai. Hai, ok. Mi-a recomandat un prieten că mi-a spus că trebuie să vorbesc mai tare în videouri. Dacă e adevărat, să-mi spuneți în comentarii. Ok. Mă luăm niște dirt, pentru că avem nevoie foarte mult de dirt. Și na, ce se face? Dacă avem nevoie de dirt, să luăm. O să mergem în episodul următor la minat, să mai găsim, nu știu, ceva mine sau ceva. Doamne, ce prezenți. Ok, facem, oh my god, holy crap. Deci, ce am găsit. Ok, bun, deci o să facem așa, pentru că nu trebuie să facem foarte lat pentru a ne stabili casa. What? Ce tot pune așa? Hai, frate, mă grăbesc. Se pare că se face deja zi. Ok. Bun. Deci am făcut terenul. Perfect. O să pun aici. Așa, perfect. Bun. Acum nu știu de ce pică copacii singuri. Nu înțeleg lucrul ăsta. Dacă pică, nu pică copaci, pică frunzele. Deci dacă tai copacul, pică frunzele. Nu știu dacă e normal. Da, nu-i bai. Chiar foarte bine. Ok, acum să începem construirea casei. Nu o să stau eu toată ziua, o
O să pun și pe pauză pentru că nu am de să atât de 1, 2, 3, 4. Așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Holy fuck. Ar trebui și pe aici. Asta o să-mi ia cam mult, frate, să fac așa. Vreau să pun pe pauză până reușesc să fac chestiile alea. Ok, am revenit. Am făcut eu. După cum vedeți, am făcut. Păi bun. Acum o să fac așa. Nu o să fac chiar toată casa în episodul ăsta, pentru că trebuie să iau și geamul și astea o să fac în episodul următor. Astăzi o să fac mai multe episoade pentru că era răcit. De fapt, îs răcit, să zic mai așa, dar nu-i bani, asta nu mă oprește să fac video-uri. Și da, vreau să vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru acei 15 subscriberi. Deci mulțumesc mult. Ok. Bun. Holy crap. Holy crap. De ce tot în blocuri așa? Nu înțeleg această chestie. O să fac doar puțin din casă în episodul ăsta. Nu o să fac așa mult. O să pun pe pauză până fac acoperișul, cam atât. Dacă în episodul următor o să iau sand, geamuri și sand care o să fac geamuri și o să pun crafting table aici. Facem și de asta pentru că poate o să avem nevoie. Facem furnal, pe furnace. Aici. Bun. Și casa o să fie 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Ce este? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fac 1, 2, 3, 4. Aici e mijlocul, frate. Așa. Da. 3, 4. Aici. Așa. 1, 2, 1, 2, 3, 4, da? Okay. Și 1, 2, 3, 4, 5. Nu, am pus greșit, frate. Deci 1, 2, 3, da, am pus corect, de ce nu? Da, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, da, Păi bun, și cam atât a fost și cu episodul ăsta. Eu am fost Trappy Cookie. Nu uitați să dați like ca să continue seria. Salut!